cum să zice boafo, suntem în 2016, luna februarie, pe 20. 19 sau 20 februarie, la pescuit de plătică. E cam tulbure apa, dar tot am prins câteva plătici. Eu cu profesionistul de boafa, dar domnul Boafa a făcut școala la Sărulești și e mai profesionist, mai pescar. Deci luară ceva, 2 plătici, un timocar, o roșioară. Bun. Domnul Boafa? Nici o captură nouă? Îți rup sămreana? Nu vorbi vulgar, că direct pe YouTube îl bag. Nu fi prost. La Dunăre, frumos, cu focul făcut aici. Nu mai vorbi prostii, că-ți pustăi. Nu mai vorbi prostii. Hai să mă iau un bafea o dată, da? Să mă trau așa, E cam frig, dar asta este.